Liguța, da, sigur. Așa. Dar papă tu! Papă tu! Nu așa, Dunie. Mai nu-ți bate joc. Dacă vrei mâini, dacă nu, nu. Nu vrei să fac? Gata, Nu, voie de rău. Nu la loc, lasă-l acolo că nene Gabi îl fumează, da? Aici, o lăsăm acolo, da? Așa, așa. Auzi? Nene. Alo? Bună! Da, da, da. Pe la ce oră iasă de la 10:30. Deci pe la... Poți să sun mâine. Mâine cum lucră? Ce cu bunica? Bine. Nu, bine, mâine după masă o sun. Băiețel, mami. Bine, sănătate, cele bune. Care mare cu el? De ce umbli cu aia? O pune acolo, la numărătoare. Noi numărăm acolo, tot. Da? Sigur. Tot numărăm. 1, 2, 3. Dar tu nu vrei să faci nimic, Ilinca? Nu. Bine, buni. Bine, buni, da. Dar tu ce o să mănânci, Ilinca? Dar era și în plasă, reclamă. Ia uite câte am luat, am zis că unul așa. Și dați la lor. Ce să fac eu cu ele? De ce mă duc? Da? Din plată. Nu, de obicei îl pune sâmbătă, dar altă dată și vine, dar de bine. Eu unde ai să mai fac aici, ultima dată nu a fost. Ilinca, tu ce mănânci, mami? Maron, Ilinca. Să vedem și noi. Sigur. Sigur. Și noi vedem. Unde-s bebelașii și păpușile? Eu cred că va trebui un nepot, o nepotică aproape. Acolo, păpușile, nu aici, nu? Aici trebuie să fie. Eu cumpăr fără ochelari. Nu și ne vedem. Deci că nu. Bebelași. Unde-s bebelași? Nu se pune negat de ochelari, să vedem. Unde-s papușile? Ia să vedem. Aici nu sunt. Nu,